că muzica e vorba de trash, dar cu familia nu e vorba de nas. Sună bani într-un ale zic. Alo, da. Urmă statele meu sunt tentii, sunt ca moartea de bine și mentii. Am o viață pe masă, e chintire de e. Atât de simplu ce pe la poapca. Vreau să doar și zi, n-am papi la mine, fumă-mă la ea. Dă-te pe brașă, dacă cere scandalize pe stradă cu față. Regunor cu față, dar nu e față. Am un cotonă trasă, am un cotonă plasă. O să vă zenie, stăm pe genie. Și de alea pe vechi, Dau 100 retail, pe zi de un an la movie scale. 100.000 văd un e-mail, ce flexează CV. Că vine vorba de tot, suntem primiți în pistele în casă doar să facă linii. Stânga full Vivi, escolul mă simte real, fă mai bine ascultă că serii. Fac muzică în casă și unul de-abia m-a întors, sună ca la vecini. Orice sumă aveam o tripla, hai te fură curentul ca tripla. La ne vine prima cărămida, am lovit-o cărui rapper tipa. Ai 9 mini în cap, cu 9 stomac, deja când cum mă fac. Nu știu câte zile trag, cu boalele fac cu fră, cu Xanax fac cu plăc. Ce ore cum trăiesc tipa, nu mă pleci, ce papi eu sunt cu gatita. Frece, să mă fiți senorita, ce este nici bomba dinamita. Acum mai învit ca piramida, arena el țara Al-Qaeda. Animata, balcon, cu noi, una, cu strada, yeah. Înghite-n găgările, gata. N-am nici